PRG în casă alături de voi, DJ Andu la butoane, cu voi, imnul care a consacrat formația, Iulen Cormas, ACC2004.ro. Vizitați pagina echipei. Să începem puțin. Hai. Imnul nostru preferat e un imn despre căcarea. Da, imnul nostru preferat e un imn despre căcarea. Da, ia ce facem noi? Dimineața ne sculăm, noi mâncăm și ne căcăm căcarea. Numai ea. Dimineața ne sculăm, noi mâncăm și ne căcăm căcarea. La micul dejun la ora 10, nici nu vine ora 10 și căcarea iar ne trece căcarea. Așa, nici nu vine ora 10 și căcarea iar ne trece căcarea. Oare ce facem la prânz? Nici nu vine ora 1 și căcatul e ca căcarea. Nici nu vine ora 1 și căcatul e ca căcarea. Da, frate, să mor la ora 3. Nici nu vine ora 3 și din curme s-a scântei căcarea. Pentru toți fanii noștri, da. Nici nu vine ora 3 și din curme s-a scântei căcarea. Așa, numai ea. Nici nu vine ora 5, ne căcăm și nu împingi căcarea. Nu vezi mâine sus. Nici nu vine ora 5, ne căcăm și nu împingi căcarea. La tine nu pinci. Numai ea. PRG, Dumitru Șarpe, Artur Cannabis Caraiman, DJ Andu, Edwin Van der Sar, Moisiu Nesta, președintele nostru, Carmo Ronaldo, Ciubu, a.k.a. Pulă, Nebunul, da, Gonzo Iopce, toate femeile reprezentando suntem aici, pe bucată PRG. 2006. Pace! Bravo, Cormaze, bă. Thank you.